Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu de YouTube Gopi Channel. Împreună vom prepara astăzi un suc de struguri cu superbul aparat Huron, care are o viteză de rotație mult mai mică în comparație cu alte aparate, ceea ce face ca sucul nostru să fie mult mai ok. Iată, eu am preparat până acum un pahar jumătate de suc și vom continua, vom adăuga boabele de struguri. Aici o să elimin resturile. Cam asta ar fi procedeul. Oprim aparatul. Iată cum arată sucul nostru. Vă asigur că acest suc este foarte sănătos și foarte gustos.